Salutare tuturor! Acesta este Note 10 Plus, varianta 4G, telefon destinat segmentului business, pentru că, unde altundeva ai putea găsi un S Pen pentru un telefon. Rămâi cu mine în acest video și îți voi arăta cum cred eu că ar trebui folosit un astfel de telefon în 2020. Dar mai întâi câteva specificații despre el. Are un procesor Exynos 9825, 12 GB de RAM și 26 GB spațiu de stocare. Are un display de 6,7 inch la o rezoluție de 2280x1080p numită și Full HD+. Camerele foto de pe spate sunt de 12 megapixeli pentru standard și macro sau 16 megapixeli pentru cea ultra-wide. Am trecut și Note 10 Plus prin același set de teste ca și S20 Plus, despre care discutam săptămâna trecută. Și iată rezultatele comparative. Pentru S20 Plus am inclus rezultatele Geekbench 5, atât standard cât și fără autolimitare datorată supraîncălzirii. După cum se poate vedea, deși S20 Plus este teoretic superior, într-un scenariu obișnuit, Note 10 Plus va fi realizate mai rapid în task-uri single-threaded. În schimb, în scenarii multicore, acesta este mai lent cu aproximativ 13% față de generația mai nouă. În 3D Mark Extreme, Note 10 este practic infinit mai bun, acesta reușind să termine testul obținând un scor de 5238 de puncte pentru API-ul OpenGL și 4975 de puncte pentru Vulkan. Dar destul despre benchmark-uri. Un aspect important este ecranul, care, sincer să fiu, mi-ar fi plăcut să fie de 120 de Hz, acest feature fiind din categoria odată văzut, nu mai vrei să vezi altceva. Dar, în fine, se vede foarte bine chiar și în lumina soarelui, culori vii și imagini clare. Stiloul este un feature despre care personal nu pot spune că îl pot folosi, însă fiind destinat segmentului Office, îmi închipui că e facil când vrei să semnezi documente digitale sau să iei niște notițe rapid scrise de mână. Dar la finalul zilei este totuși un telefon și oricât de mare și facil ar fi ecranul, el nu se poate compara cu un laptop sau un desktop PC atunci când vine vorba de aplicații Office sau chiar și gaming. În mod normal ar trebui să ai atât un telefon cât și un laptop pentru a-ți putea continua activitatea, transferând între ele datele de care ai nevoie. Și da, sunt conștient că sunt în prezent aplicații web ce îți permit această trecere de pe un dispozitiv pe altul, practic instantanee. Însă, eu aș prefera continuitatea activității pe același dispozitiv pe care îl ai mereu cu tine în buzunar. Propunerea mea este mai degrabă în direcția cuplării unui Note 10 sau orice telefon modern cu un docking station, în cazul de față Samsung DeX. Practic, tot ce ai de făcut când ajungi la birou sau când ești la biroul de acasă este să conectezi telefonul și poți continua instantaneu ca și cum ai fi pe un PC obișnuit, sau așteptând sistemul de operare. Astfel, îți poți continua activitatea prin suite de tool-uri Office precum Word, Excel, PowerPoint, eventual chiar în timp ce urmărești un clip pe YouTube. Sau poate că vrei chiar să faci o pauză de gaming, caz în care îți poți folosi monitorul de pe birou, chiar și pentru jocuri de tip mobil, cazul de față Asphalt 9. Este o experiență ușor ciudată la început să te joci cu mouse-ul și tastatura un joc clar gândit pentru touchscreen, dar după o vreme te obișnuiești. Părerea mea este că, mergând înainte, toate telefoanele ar trebui să dispună de un asemenea mod de utilizare, eventual cu un sistem de operare mai versatil, fie el o distribuție de Linux sau Windows. Eu unul preferând să pot lua cu mine în buzunar PC-ul de la servici decât să-l car în spate. În final, despre telefon este ok, cu mica excepție fiind lipsa display-ului de 120 de Hz și îl pot recomanda celor ce lucrează într-un mediu unde stiloul ar fi facil. Cam atât pentru astăzi. Dacă ți-a plăcut acest video, dă-mi un like, abonează-te și nu uita să apeși pe clopoțele pentru a fi notificat ori de câte ori apare ceva nou pe canal. Până data viitoare, o zi faină să ai. Bye bye!